Bun, salutare tuturor și bine v-am regăsit la un nou clip. În acest clip vreau să vă facem o căsuță, să vedem ce putem face. Să avem aici. Da, acum am mai minat eu ceva off camera și am făcut aceste lucruri. Și, na, o să pun ironul acesta la prăjică, na. Și nu uitați să apăsați butonul de like. Dacă apreciați ce fac eu, desigur. Păi na, dacă nu apreciați, cum să apăsați. Na, hai să începem. Și na, m-aș gândi să încep o serie multiplayer, adică co-op. Dar asta depinde de voi, dacă voi vreți. Dacă vreți, puteți spune în comentarii. Bă, Vasi, vrem să facem asta. Facem, boss, așa. Dar să știu. Ok, și ăla las pentru enchanting table. Hai să omorâm ceva animăluțe cu lopata. Uite, ce fac, boss? O de ăla. Te cauză-o, boss. Te cauză-o. Ați văzut-o memoria, am omorât-o, oai. Și na, hai să începem și noi de treabă. Uite, fete. O de jos. O bună. Să vin în cop. Oh. Să nu mi-am dat poison. Bă, chiar poison trebuie să nu. Nu mi-a dat nimic, căcat. Era aici, să fie. Hai să vă dau eu. Cum am zis, clipurile vor fi de 10 minute la început. Nu fac care nu. Așa bună, așa mă tot. Mărim de foame, că asta e cel mai aiurea. Și ce să fac? Cred că o să minez în jos ca să găsesc. Nu mă boss în coapă, boss. Foarte boss de ce. Hai ne culcăm că n-a făcut ceva. Ironul o să fac după aia la prăjit. Fac. Stai un fac repede. Pe mine, bă. Ok, nu mai zic nimic. Și în acest episod o să... Când îl filmez eu unul, puteți vedea. Și el o să apară la 2:30 pe acest canal. Poate mai repede, depinde cum uploadează și YouTube. Cred că nu știu mult. Și da, puteți vedea că mi s-a șters skin-ul și na, mapele, dar am le făcut eu. Noroc că am avut save la mapă. Și na. Așteptăm, care vine. Tu te-ai văzut și flintul bate. Ați mai văzut în România așa ceva, că-i bate un om cu flintul? Sau și nu uita să vă abonați. Vă rog. Bă, vine și un zombie. Ule, mamă, ce cu ăștia? Ce-s cu toți ăștia, omule? Dar ce-a făcut clipperul? M-am speriat că bubuie și furnalul. Deci, cum mi-a stat inima. Deci n-aveți idee cum mi-a stat inima în acea clipă. Fucking piece of shit. Da. Hai să facem armură, că n-avem. Și, apropo cu seria COP, vă las în descriere cu cine vreți să fac, cu Alex Twister Play sau cu The Blue Dragon. Nu, o să vă las 3 oameni în descriere, 3 youtuberi, așa ca și mine. Ăsta are armură. De-aia nu arde la soare. Ce n-ai băs? Are armură, că dacă n-avea armură, nu. Și mă întrei nici ce văd. Nu-mi place atâta.
Nu te băzi de ce ai mori odată. Cum n-ai ajunge tipul ăsta să dea mine? Ești mort. It's fucked up. Uite să dau un ăsta. Omul era full leather. Deci vă dați seama. M-am de 5 minute bun. Pe caz că avea fire protection, blast protection pe pantaloni, protection 1 și unbreaking 1, feather falling 2 și tons 1. Hai să o păstrăm. Da, deci în legătură cu oamenii, că n-am apucat că n-a venit ăsta și... Deci, The Blue Dragon, Alex Twister Play sau Robin Hood. Să legeți din ăștia, vă las acolo în descriere. Și în... Da. Ok. Deci puteți să vedeți că mi-a dat ceva la Wi-Fi. Și mai am decât 3 iron. The fuck. Uite, așa se combină și faci best diferit. Hai să facem sabi, satână, că hai sabi. Că n-avem. Lopa nu o fac. Acum dacă am murit, dar mă duc în explora asta să-mi dau armură jos pe mine. Că ce armură pe acolo. Mai găsesc eu armură ăla. A, nu. Asta-l iau. Asta-l iau. Bă, de vă după. Haideți să facem rost de mâncărică. De mâncărică. Creeper, stați un pic. Fac o chestie. Stați în... și gata. Și cum vedeți, s-ar putea că... Gata, deci voi îl vedeți. Doamne, rău că să m-am bubuit. Plină fotencoa. Am fac rost de mâncare și închid și o episod, că nu. 37 minute deja. Gregoido. Trebuie să mănânc ca să nu mor. Ok. Și când o să apare 0.14 o să fac un clip. Care va nu. Azi cred că o să mai fac, o să deschid niște cutii. Că ieri am deschis. De ce nu? Am mai omor și grima asta și... Gata. Minuță. Oh, gata. Și... Bun, salutări fraților, cam aici încheiem și noi acest mirofolant episod. Eu am fost The Black Man și nu uitați să vă abonați. Până data viitoare, vă las cu bine. Adio!